Astăzi vizionăm piesa Wow. Haideți să încercăm iarăși. Stă treaba, dar nu toată genera. Stă degeaba, mereu între Wow. Hai să reacționăm. Vreau să scot și o piesă, dar nu știu cum thumbnail-urile. Știu un pic versurile, dar nu știu thumbnail-ul, cum să spun. Dați-și mie o aplicație în comentarii de thumbnail. Ok? Cum a pus aici să nu uitați. Unde ăsta? Un ecran ăsta care... Auziți? Un instrumental. Între și instrumental. Dați-i și un instrumental. A început bine. Bun instrumentalul. Și bună astea. Uitați-l pe Silent și ăsta mereu în tren și nu se absent. Așa. Ăștia sunt Like Răzvan și ai Silent. Bun, merge. Hitul României. Asta e cea mai bună pe sală. Chiar. Acum a sărit cu Elitra. Și s-a dus. Haideți. Da-mi drumul. Zice mereu în tren, niciodată absent. Asta e Like Răzvan care filmează și pe aia își arată fața. Deci aici joacă Andrei 2010, Like Răzvan și Silent versus A10 de și aici e foarte tare tăzăie. Am mulți foarte tare ceapa mea în tren și am un asta e Herobrine, deci după aia vrea un meci de fotbal și pe aia după ce termină meciul se luptă cu el cu sabia. Bună piesa, dar vreau să fac și o piesă între instrumental și thumbnail. Bun. Să mă bună și la Silent. Cu voi a fost Leo Concert. Pa, pa!